20 de ori așa don panic. Cine b-a donat? Asta? No. No. Nu-mi da drumul, ia-mă de pulă, că-ți fac vizită în gură. Nu e control de rutină, e o vizită la piscină. Hai de fată, știu că vrei pula în gură să ne-o iei. Știu că vrei și știu că poți să ne suși pula la toți. Hai de fată, știu că vrei pula în gură să ne-o iei. Știu că vrei și știu că poți să ne suși pula la toți. Îți fac pula în piză într-un mod miraculos. Îți place să te puți în cadă, eu te put jos. Că atât de jegoasă, jur că n-am văzut și jur să moară mama dacă o să te fut. Ești plăcerea mea, mângâierea mea, dar știi ceva? Ai jumăr la piză, deci marși în pula mea. Băieții au slăbiciuni când te văd mor, dar nu de dragul tău, ci că ai sida. Nu ești capriza, te încingi, îți place pula. O bagi pe toată în gură până îți demolezi dantura. Fac reclamă la demolează dantura. Crește, are păr și are capul chel. Te văd speriată, hai vino mai în față. De ce nu spui la lume că salamul are viață? Mai am o întrebare după care o să-mi bag. Ok, deci cum facem să intrăm toți? Mână fără drojdie și apă. Hai de facă, știu că vrei pula în gură să ne-o iei. Știu că vrei și știu că poți să ne suși pula la toți. Hai de facă, știu că vrei pula în gură să ne-o iei. Verific să văd cât suntem pe sesiune. Și știu că poți să ne suși pula la toți. Vai de pula mea ce am făcut. Nu răspunde nimeni. Vrei să fac eu repede un cru să intre toți? Piscină te-am făcut, în tine am borât că nu am vrut. Deci asta ar trebui să-mi schimb cru, nu? Că ești urâtă de moare pula. Ia Am stai. vrut să dorm și tu m-ai trezit. De pulă te-ai lipit și nu mi-ai zis Stai nimic. să mă gândesc. Așa frumoasă eu te vedeam. Mă scoate la din tine mă cul uitam, meu. pe pline eu vedeam. Cum capră o puneam, într-una o futeam. În gur o lărgeam, în gură eu băgam. Visul s-a spart când am văzut o față cu multe bube și tare hidoasă. Ce ai făcut, ne te-ai urățit și pula mea murit și am rămas uimit. Hai de facă, știu că vrei. Stai să caut pe Google. Cum să facem un cru public. Știu că vrei și știu că poți să ne suși pula la toți. Hai de facă, știu că vrei pula în gură să ne-o iei. Bă, ce melodie! Și știu că poți 1000 de membri, cica. Te dă drag de impresii de figură mâi goală. Te put, îmi dau la muie și te dau afară. Fă asta doar ca să mă ții minte. Intrăm pe Rockstar și facem cu public. Poate intră mai multă lume. Cât de beat am fost ca să mă combin cu tine. Dacă eram treasă, îți zic o treabă. Te băteam în cap cu pula și te combinam cu o babă. Cu o pancă, cu o babă? Vin la tine de Crăciun. Te bag în debaraj și te put ca un nebun. N-ai cărniță în farfurie, suferi de șmecherie. Pula la greu pentru banii de chirie. Pistruiat în țâțe mici și bube la gură. Ești mic univers pe stradă cu mătura în mână. Iar pe final de tropă să-ți mai zic ceva. Salamul de la Goti era de Oh, yeah. Cum e asta? Remove wanted level. Scăpăm de curcănei. Golful e plictisitor, nu merge să mă zic în golf. Bă, iar mă luăm poliția! De ce? Oh, gata, dispărut. Ce naiba? Dacă mă uitam pe hartă. Ce să facem noi, întrebare? Să mergem... Aveți o sugestie ce am putea să facem o cursă, ceva, eu știu? Niște hărți de la nebune. Cred că fac eu job, că e mai simplu. Ce claxonează, mă, nebunul ăsta. Dacă intri la online job. Ce-mi place să ling în pistă, băi. Bag limba ca într-o canistră, băi, băi. Limba mea e limba dracu. A înnebunit-o satul și-ai gata-gata-gherai. Dar ce-mi place să ling în pistă, băi. Bag limba ca într-o canistră, băi, băi. Limba mea e limba dracu. A înnebunit-o satul și-ai gata-gata-gherai. Ce-a fost, mă? Bă, urât face, mă, Tyler, mă.
Autismo. That guy's just alpha as fuck all around the board. A leșinat! Hai că mai ajung eu pe locul 6. Băi, Nelson. Uite. Ce sens are? Dacă m-am scuipat și pe picior. Cine mă sens are cursa asta? Dar voi nu știți cum să jucați lume. Au ce joacă fetile, tot își rup piciorile. Trețe golă, gură mare, se vede n-aveți valoare. Elefantul Cici. Asta îmi doream mie acum câteva live stream-uri. Ce sunt de-aia cipici? Să-mi zică și mie cineva. Cipici. În sfârșit ceva family friendly. Family friendly live stream, boys. Hai mă, că am ieșit pe primul loc. Ce urmează, băi! În seara asta mă simt bine, băieți. A pornit și jocul când auzi. Nici de bani. Pe care-i cheltuie? Mi-a lăsat o mașină. Mă simt bine. Să dau la Rockstar Verified sau la Rockstar? Stunt Races, hai mă să fac. Nu te cred. Bă, dar ce se aude pe fundal acolo? E un videoclip pornit. Auzeau două chestii. Azi și cu mașina mea. Sazi și cu mașina mea și eram pe locul 3. Cum mă respawnez? Cum mă respawnez, bă? De ce fugi mândro de mine, pitirii mea-aș pula-n tine. Zi de zi de mine fugi, dar ți-aș pula să ne-o sugi. Când aveam bani mă chemai și la pula mă sugeai. Dacă să te prind mă jur, te pun să mă lingi. Imaginează la tine la nuntă să pornească asta. Dar ți-aș muie cu lopata, că prea faci pe figură. Imaginează-ți. Nu. Rapa dunga dunga, la piratul bunga. Măcar ai mișto era aia cu Michael Jackson. Eu spiratul din Taifun, opai de lele, opai de lele la. Rapa dunga dunga da. Unde joc eu ia să fum, opai de lele, opai de lele. Rapa dunga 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 da. Rapa dunga dunga, la piratul bunga. Nu e cursă, nu? Cu flori de nu mă uita. Nu știu de unde. Ești un gabor gras, trăiești periculos. Fără cartuși. Ești un gabor gras. Devii nervos în post să citești, nu știi. Mai vreo 7 ani și mie în chat, băieți, să încerci să scrii. cum pot să joc modul ăla cu zombie. Parcă faci colecție. Modul cu zombie cu wave-uri. Hai că-ți dau ceva, da, da. Ești doar o zdranță, seară de seară. Ai doar wave-uri cu dalea. 10-10. Păi nu e problemă de playeri. Hai să vorbim sincer, poate încă mai țin la tine. Uitasem că exist. Mă bucur să te aud, ești bine. Recunosc, sunt mulțumit că am putut să te cunosc. Și iată reușesc să nu-mi bag pula în gura ta de prost. Ești disperat, îți dau un sfat, fă numai ce știi tu, că au trecut 3 ani și uite, n-ai mai găsit hit-ul. Nu treci peste nimeni, peste mine în niciun caz. Tinere, duci lipsă de concerte, te iau în deschidere. Îți băgai pula Moga și ai făcut piesă cu el. Nu știu.